Cineva tocmai a găsit un schelet de dragon, iar oamenii de știință nu au un răspuns. Dragonul a fost un mit și o legendă timp de mii de ani, iar oamenii credeau că este doar un basm vechi. Cu toate acestea, acum o săptămână, cineva a găsit ceva ce lumea nu va uita niciodată. Robert Matthew, paleontolog care a absolvit Universitatea Yale, a ținut o scurtă prelegere despre o teorie pe care a numit-o teoria Draco, în care credea că dragonii ar putea exista. Ca și în trecut, multe specii mari de păsări au dispărut fără urmă. Cu toate acestea, au fost găsite multe fosile cu urme mari de mușcătură care nu au putut fi urmărite la niciun alt animal. Alți paleontologi au spus că această teorie este ridicolă și că nu este posibilă. Robert avea să le demonstreze tuturor că se înșală. Robert a început a merge la un loc unde știa că a fost descoperită una dintre aceste păsări mari și a început să caute în jur semne ale unui dragon sau ale unei creaturi mai mari. Apoi, după puțin efort, Robert a observat ceva extraordinar. A văzut o gheară imensă în pământ. Avea cel puțin 3 metri lungime și era în stare perfectă, sugerând că nu era foarte veche. Robert a început să sape în jurul zonei unde a găsit această gheară, iar mai puțin de o oră mai târziu a găsit ceva ce nu-i venea să creadă. A văzut un craniu de dragon. A fost uluit și a început imediat să dezgroape această bestie. A durat peste 2 săptămâni, dar în cele din urmă l-a dezgropat și era un schelet complet de dragon. Voi ce părere aveți?